găsit tuturor la horoscopul lunii aprilie 2021. Aprilie 2021 va fi o lună de primăvară destul de energică și aventuroasă. Acest lucru se datorează grupului de planete Mercur, Soare și Venus din Berbec. Marte în Gemeni până pe 23 aprilie stimulează idei și schimburi, promovând în continuare creativitatea. Jupiter și Saturn, încă în Vărsător, fac atmosfera evolutivă și creativă, în special pentru semnele de aer, Gemeni, Balanță și Vărsător, sau de foc, Berbec, Leu și Săgetător. Dar după data de 20 aprilie, când Soarele, Mercur, Venus și Uranus se vor afla în semnul Taur, atmosfera se va schimba. Această combinație de planete din Taur va insufla calm și reflexie, confort, precum și surpriză și noroc. În acest timp vom putea recolta ceea ce a fost plantat la începutul lunii, iar în ultima săptămână răsfățați-vă casa și familia. Aprilie 2021 pentru Capricorni este o lună dinamică, dar nu ușoară. În această perioadă va trebui să acordați mai multă atenție planurilor voastre personale, problemelor celor dragi, rudelor sau copiilor. Capricornul are nevoie de stabilitate în viața de familie și în dragoste. Controlul excesiv, abuzul de putere pot face relațiile mai tensionate și înstrăinate, mai puțin încrezătoare și sincere. Dar din fericire, luna aceasta nu trebuie să vă faceți multe griji cu privire la starea relațiilor voastre cu cei dragi. Problemele minore care vor apărea vor fi rezolvate rapid. În aprilie 2021, pentru Capricorni, familia va fi mai importantă ca niciodată. Pentru voi va ieși în prim plan legătura cu rudele, valori insuflate din copilărie. Acum veți fi receptivi, nu veți putea să închideți ochii la problemele celor dragi, așa că ajutați-i ori de câte ori este posibil și faceți acest lucru fără să așteptați nimic în schimb. Luna aprilie va fi o lună de frământări. Acum Capricornul trebuie să acorde prioritate corect și să decidă ce vrea să schimbe în viața sa. Cu o probabilitate ridicată, vă veți confrunta cu o alegere dificilă. Să dedicați timp liber armonizării relațiilor cu rudele sau să vă satisfaceți ambițiile de carieră. La locul de muncă, situația va deveni destul de dinamică. Capricornul trebuie să-și asume riscuri și să decidă asupra activităților care nu vor fi foarte sigure. Cu toate acestea, aceștia sunt pași esențiali dacă Capricornul dorește să aibă succes. Vă veți acorda mult timp și energie pentru a realiza proiectele importante pentru voi, dar unele obstacole neașteptate le vor întârzia realizarea și vă vor încorda răbdarea. De asemenea, veți fi adesea întorși împotriva voastră pentru că veți avea prea multă ambiție și nu vă veți ierta pentru vreo slăbiciune sau vreo greșeală. Încearcă să fii împăcat cu tine și să te accepți așa cum ești. În aprilie 2021, Capricornii sunt sfătuiți să investească în îmbunătățirea relațiilor cu părinții, descendenții și alți membri ai familiei. Acest lucru este extrem de important, în primul rând, pentru cei care pe viitor se bazează pe sprijinul celor dragi, inclusiv sprijin material. Desigur, va fi dificil să vă concentrați în totalitate pe problemele familiale, deoarece munca vă va aminti în mod regulat de voi înșivă. Prima parte a lunii cu Venus în aspect frumos, viața voastră de căsătorie ar trebui să fie plasată sub auspicii excelente. Soții sau partenerii vor fi mai complici și mai senzuali. Cu persoana iubită veți sărbători ca adolescenții. Cei singuri vor dori să se bucure de toate plăcerile care le vor trece la îndemână și veți jura că nimeni nu va reuși să vă lipsească de libertate. Numai că, în aceste zile,
este planificată o îndrăgostire și atunci s-ar putea să vă răzgândiți. Capricornii vor fi în centrul atenției. Ca un magnet, atrageți sexul opus spre voi. Doar asigurați-vă că nu atrageți persoane căsătorite, altfel veți avea o grămadă de probleme. Acum există riscul de a vă îndrăgosti profund, dar doar de persoana greșită. Conform legii răutății, îți va plăcea acea persoană care nu va da semne de atenție. Poate ar trebui să luați în considerare acele opțiuni care sunt mai fiabile și mai simple. Pentru cei care sunt ocupați cu viața de zi cu zi și cu familia, aprilie oferă o pauză. Aveți o ocazie unică de a lua o pauză de la bătaia de cap, de a respira și de a vă bucura de liniște. În momentele dificile, părinții și prietenii tăi te vor ajuta, iar tu, la rândul tău, ar trebui să prinzi momente de singurătate cu partenerul. Îți mai amintești de cât timp nu ai mai avut o întâlnire romantică doar pentru tine? Din 14 aprilie veți fi mai romantici ca niciodată. Acest lucru, în combinație cu stabilitatea materială, va oferi inimilor singure o șansă reală de a se înconjura de o mulțime de solicitanți pentru titlul de partener romantic. Capricornii se bucură de atenția sexului opus și sunt deschiși noilor cunoscuți. Apoi puteți profita de perioada pozitivă pentru a vă consolida obligațiunea existentă. Dacă se dorește, Capricornul o poate duce la un nou nivel. Cu o probabilitate mare, la mijlocul primăverii veți decide o achiziție comună mare, de exemplu, pentru a cumpăra o casă. Pentru Capricornii de familie, luna aprilie poate fi momentul în care încep să planifice nașterea unui copil. În aprilie 2021, Capricornii sunt pe pistă și gata să zboare spre noua poziție care îi așteaptă înainte. Conducerea vă va evidenția eforturile și vă va oferi condiții favorabile de cooperare. În aprilie, șefii vor fi interesați de productivitatea Capricornilor. Nu degeaba ai lucra neobosit. Vor fi multe propuneri de cooperare, luându-le în considerare mai atent. Disciplina este necesară nu numai în echipă, ci și în familie, dacă există condiții prealabile pentru un scandal din motive interne, atunci eliminați-le imediat. Prima jumătate a lunii îl va obliga pe Capricorn să-și schimbe ritmul obișnuit de lucru. Împrejurările se vor dovedi astfel încât el va fi obligat să petreacă mult timp acasă. Aceasta nu înseamnă că punerea în aplicare a planurilor privind avansarea în carieră va trebui amânată până mai târziu. Puteți lucra din greu de la distanță, în același mod în care Capricornul va putea purta negocieri importante, extinde sfera influenței afacerii. Pentru a face acest lucru, trebuie doar să dați tot ce este mai bun, precum și să folosiți conexiunile utile existente. Și este posibil ca și rudele să vă vină în ajutor. Cu o mare probabilitate vor oferi sprijin antreprenorului Capricorn și nu merită să împiedici acest lucru. Mijlocul primăverii este un moment minunat pentru a le permite celor dragi să devină coproprietari ai unei afaceri. Acesta, din urmă, va beneficia cu siguranță de acest lucru. Punctul de cotitură din aprilie 2021 pentru Capricorni va fi trecerea lui Mercur în casa zodiacală a Berbecului de pe 4 aprilie până pe 19 aprilie. Odată cu acest tranzit, merită să așteptați surprize continue, care, pentru voi, ca și pentru persoanele care preferă să adere la un anumit plan, va deveni un motiv de stres. Orice s-ar întâmpla, rămâneți prudenți. Acum nu este momentul să acționați fără a lua în considerare riscurile și posibilele consecințe. În sfera financiară, Capricornul va simți schimbări interne, de obicei economisind
va simți nevoia urgentă de a merge la cumpărături neplanificate și acest lucru nu merită făcut. E bine să mergeți la magazin cu o listă prefabricată și să nu cumpărați ceea ce nu aveți nevoie. Dar din 19 aprilie, când planeta Mercur trece în Taur, vi se va permite să respirați. Acum, circumstanțele care v-au enervat anterior vă vor juca în mâini. Este timpul să vă activați la locul de muncă, să începeți să implementați proiecte la scară largă. Veți avea toate instrumentele de care aveți nevoie pentru a beneficia de ele. Făcând afaceri, investiți fonduri gratuite în lansarea producției de bunuri noi, în deschiderea unei direcții pentru vânzarea de noi servicii. Cel mai norocos Capricorn este cel care lucrează ca antreprenor în domeniul divertismentului sau educației. Sfârșitul lunii va avea succes în ceea ce privește banii. Acum vă va fi ușor să vă construiți capitalul prin sprijinul unor personalități influente sau noi surse suplimentare de venit. În aprilie 2021, Capricornul va avea mult de lucru. În domeniul profesional va exista mai multă responsabilitate care va cădea pe umerii voștri. Multe proiecte, printre altele, vor trebui finalizate în grabă. De asemenea, este posibil ca acum Capricornul să fie forțat să-și asume afacerile amânate de mult. Cei care sunt nemulțumiți de această stare de fapt sunt încurajați să înceapă să caute un nou loc de muncă. Cu toate acestea, mai întâi trebuie să vă asigurați că sunteți suficient de puternici și duri fizic și mental. Doar așa vă veți atinge obiectivele. Vi se recomandă insistent să vă faceți timp pentru jogging, exerciții fizice ușoare acasă, la sala de sport sau în cabinetul terapeutului de masaj. Fiți atenți la corpul vostru. La mijlocul primăverii, Capricornii, unii dintre voi pot suferi de apariția bruscă a unei boli cronice și este posibil ca doar o operație să vă permite să vă îmbunătățiți starea. Cu toate acestea, nu este de dorit să o planificați pentru luna aprilie. Dacă medicii nu insistă asupra unei intervenții chirurgicale de urgență, amânați-o până la o perioadă mai favorabilă. În aprilie este timpul să vă îmbunătățiți sănătatea sistemului nervos, depresie, iritabilitate. Toate acestea vor interfera cu cursul normal al vieții. Starea voastră deprimată va provoca dureri de cap și veți lua sedative dacă nu veți putea face față stresului. Dar mai bună decât orice pastilă este o seară petrecută cu prietenii. Aceasta vă va ajuta. Pentru a preveni durerea de dinți, programați vizite la dentist. V-ați promis să vă faceți un zâmbet sclipitor de mult timp, dar tot amânați asta pentru mai târziu. Acum nu puteți ezita, deoarece riscați să obțineți un proces inflamator grav care va duce în cele din urmă la tratament cu antibiotice. Alegeți o clinică cu atenție și practicați o igienă bună. În ultima parte a lunii, influențele neplăcute care s-au extins în ultima vreme în zona sănătății voastre se vor opri. Veți fi cu toții îndrăgiți și vă veți bucura de o formă orbitoare. Thank you.